Salutare băieți, bine ați venit la un nou vlog. Eu sunt Ștefan Dan, dar mulți dintre voi mă știți după porecla de Belu HD din comunitatea de FIFA. Bine ați venit la un nou vlog. O zi foarte însorită. N-am mai fost așa ceva în Constanța de foarte mult timp și avem cu ocazia asta și un eveniment special, vaccinarea de un an de zile a cățelului nostru Benji. Așadar, înainte să plecăm la drum, pentru că îl avem la țară, avem de făcut, apropo, 4 drumuri, dus, întors, înapoi, vaccinat și dus înapoi pe Benji, după care ne întoarcem. Dar înainte să plecăm la drum, haideți să îi facem niște provizii lui Benji și să-i cumpărăm un sac de boabe, să bage băiatul la burtică, că a ajuns la vârsta de un an de zile și deja e puțin mai solid. I-am găsit un sac de boabe lui Benji. Din păcate n-are toartă. Birta e 15 kg. Am revenit direct de pe traseu. Mergem la Benjamin să-l luăm, să-l vaccinăm. Dar înainte de toate, chiar bine că mi-am adus aminte, legat de o chestie vreau să menționez faptul că mi-ați lăsat foarte multe comentarii la vlogul Mi-ați lăsat foarte multe comentarii la vlogul anterior, iar după cum probabil observați, am rezolvat și problema cu puful. Și mai vreau să vă mulțumesc pentru 7500 de vizualizări și vreo 100 și ceva de comentarii. Iar foarte mulți dintre voi, din ce am observat, ați apreciat faptul că sunt sau încerc să fie felul meu de a fi, oarecum chiar și în vloguri e tot natural, e cum sunt eu. Și ați apreciat chestia asta și așa o să fie permanent, ca să știți. Deci eu încă mai am emoții, nu înțeleg de ce, chiar de multe ori mă întreb, că fac live-uri de 3 ani de zile și pe live n-am nicio emoție. În schimb, nu știu, când filmez parcă am așa, nu știu, simt ceva. Încă nu am naturalețea aia dezvoltată încă 100% și mi-ar plăcea pe viitor, chiar și vloguri fiind ele, și mai vlogul de regulă e mult mai oficial, așa, știi, ca un live. Dar mie personal mi-ar plăcea ca și în vloguri să iasă așa cum chiar și mai, în ghilimele, mai din culise, știi? Băieți, am și o rugăminte la voi, dacă tot ne-ați oferit atât de multă susținere la clipul anterior, haideți să încercăm să facem și 1000 de like-uri la acest clip și chiar sunt curios, fiind al doilea vlog cu GoPro, ce părere aveți și să-mi lăsați în comentarii. Ați văzut că v-am răspuns la toate mesajele, dar hai să dăm și noi o distribuire și să facem 1000 de like-uri! Ia uitați-l pe Benji cum face, nu mai poate, prin poartă, nici n-am intrat. Ia să te deschide. Hai, ce fericit e băiatul! Ține vete! Avem o problemă că nu prea stă. Are foarte multă energie. Foarte mare s-a făcut și nu prinde. Ne pregătim să-l ducem la vaccin, dar momentan avem plecarea mai grea. Am venit cu el de la vaccin. Mănâncă să-și revină puțin. Bine, mănâncă într-un stil mai ciudat, el puțin așa că a lins tot. Să prindă puțină energie. Au, ce mare e băiat.
Nu, nu! Bă, turna! Turna, bă! Stai! Talk to me nice,